Bună ziua, prietenii mei! Fac și un TikTok să vă spun, de la atâta carne, fraților, care am mâncat de Revelion și de Crăciun, a explodat ficatul în mine. Și ce se întâmplă? Am făcut o tocăniță, fraților, de ciuperci cu carne de porumbel. Carne de porumbel. Ceva mai light, mai ușor, mai așa, că ficatul în mine a explodat, fraților, de la atâta mâncare de Crăciun, de Revelion. Avem de toate, fraților, sarmale de-astea, nu mai are, frate, că știu la Revelion și la Sfântul Vasile, frate, e dezastru. Mănânc niște ciuperci din astea, fraților, urechea porcului și vă rog din tot sufletul, ăștia care au mâncat de sărbători, de Revelion, de Crăciun, carne și mezeluri și toate nebunilii și piftie și tot, mâncați ce vă sfătuiește prietenașa voastră. Mâncați numai ciuperci ușoare, ca să vă se tragă ficatul așa că e inflamat. Hai să avem poftă și o zi bună, la revedere prietenașii mei și sărbători fericite, care mă iubesc.